Alături de noi sunt doi membri de bază ai Partidului Național Liberal, doamna Ramona Mănescu și domnul Varușan Băscanian. Bună ziua! Mulțumesc pentru prezență. Doamna Mănescu. Eu cred că n-ar trebui să ne facem probleme. Cred că v-ați obișnuit, așa cum ne-am obișnuit și noi, liberalii sunt mai temperamentali. Nu este primul congres în care au avut loc dezbateri. Dezbaterea de astăzi, sigur că da, este poate puțin mai înflăcărată și datorită mizei, care este foarte minarea lui Orban, și vă asigur că după această etapă a Congresului Extraordinar și apoi a Congresului Ordinar, în PNL lucrurile vor funcționa foarte bine și Ludovic Orban nu va pleca nicăieri, va rămâne alături de echipă. Este exact. Deci, sigur, ne-am înflăcărat, suntem aici într-o luptă în care dezbatem o idee, un proiect. În final, lucrurile se vor așeza, pentru că așa s-a întâmplat de fiecare dată. N-ați văzut rupturi în Partidul Național Liberal doar în urma unei dezbateri de idei. Fără îndoială, dar acum mă întreb ce urmează. Fiindcă, vă spun sincer, după congresul de la PSD de acum 2 săptămâni, când am văzut rezultatele, acelea care au fost, nu ne așteptam sau... La prima vedere, presa nu a intuit valul acela de plecări, care toate au avut un cu totul alt caracter decât alegerea lui Victor Ponta în fruntea Partidului Social Democrat. Ei bine, și dumneavoastră vă dau târploarele lupii. Iar ăsta este un motiv foarte bun de a atrage parlamentari. Mai ales că în istoria partidului dumneavoastră au fost mult mai multe spargeri, restructurări, restrângeri și așa mai departe decât au fost la PSD-iști. Sigur, eu cred că... Nu vă supărați, PSD în 97 a pierdut un partid întreg, FDSN, adică APR, PNL n-a avut performanța asta niciodată. Da, a venit la dumneavoastră, deci la momentul respectiv, domnul Teodor Meleșcanu. Da, credeți-mă. Da, a fost câștigul Partidului Național Liberal. Eu cred că Partidul Național Liberal, după această etapă, este convingerea mea, eu cred că va reuși să iasă cu o echipă întărită, va reuși să iasă cu un proiect politic cu care, de fapt, trebuie să mergem mai departe și să contracarăm și să venim ca alternativă la ceea ce se întâmplă în momentul acesta. La un PDL care este la guvernare și nu face absolut nimic. Deci noi trebuie să ne pregătim, pentru că, de fapt, asta a fost rațiunea pentru care Crin Antonescu a propus acest proiect. Și eu cred că, de fapt, asta se va întâmpla și este foarte bine că s-a întâmplat acum și nu mai târziu. Da, este foarte clar că ați văzut din oferta care a fost afișată pentru președinția partidului, a fost foarte clar că 2 candidați au fost în favoarea intrării la guvernare cu PDL-ul, Cata Ramă și Ludovic Orban, și un candidat, Crin Antonescu, a fost foarte ferm în poziționarea Partidului Național Liberal ca partid principal pe eșichierul politic, în dreapta eșichierului politic, și neparticiparea la guvernare cu PDL-ul. Eu cred că lucrul acesta este foarte important și eu cred că lucrul acesta a fost înțeles până la urmă de foarte mulți membri ai Partidului Național Liberal, lăsând la o parte interesele de moment și lăsând la o parte dificultățile prin care, să fim foarte cinstiți, mulți primari, mulți aleși locali trec datorită neparticipării partidului la guvernare. Asta este foarte clar, însă este un semnal foarte bun pe care noi putem să-l dăm în momentul acesta, dacă într-adevăr vrem să ne identificăm ca dreapta din eșichierul politic al României. Dacă vrem să ne identificăm în acest fel, să rămânem în poziția în care suntem, în opoziție, și să nu intrăm la guvernare. Eu cred că exagerăm dacă spunem că se propune un sistem militarizat în Partidul Național Liberal și haideți să fim foarte, foarte corecți. Au existat întotdeauna echipe care au fost în spatele fiecărui candidat la președinție în Partidul Național Liberal. Este absolut normal. Fiecare președinte a venit susținut de o echipă. Echipă care apoi, sigur, ar fi ajuns să constituie biroul permanent. Exact același lucru s-a întâmplat și acum. Atâta doar că un om, Crin Antonescu, și-a asumat această echipă. Aceasta este diferența. Până acum, celelalte echipe erau formate de aici, de acolo, în funcție de cum se negociau voturile. Acum, echipa este foarte clară, este știută de la început, este gândită și agreată în prealabil
Este o echipă, Da, tot de există. membri ai Partidului Național Liberal, deci n-a venit nimeni de pe stradă să candideze. Nu este făcută Ce vă faceți? publică această Echipă listă. făcută din Dar vreau să lideri vă întreb altceva. regionali. Vreau să vă întreb altceva. Dacă luați în calcul posibilitatea ca Ludovic Orban să fie cel care câștigă, fiindcă am citit diferite interpretări, diferite opinii astăzi în presă legate de acest congres al Partidului Național Liberal și vreau să vă spun că probabil știți, opiniile sunt împărțite. Crin Antonescu este dat ca și câștigător, dar contracandidatul, și asta cu literă mare, ar putea produce surprize. Mă refer la domnul Ludovic Orban. Sigur că da, este posibil. Câștigă Ludovic Orban, sigur Ludovic Orban va câștiga cu o echipă, dacă va câștiga. Este mai de contestat echipa lui Crin Antonescu decât echipa lui Ludovic Orban. Sunt tot membrii ai Partidului Național Liberal. V-a plăcut discursul domnului Orban? Mie personal, nu. Ce vă faceți dacă trece varianta domnului Orban și nu mai candidează Crin Antonescu? Crin Antonescu. Indiferent ce echipă va câștiga, indiferent care va fi președintele Partidului Național Liberal, noi vom rămâne membri și vom încerca să mergem mai departe și să susținem Partidul Național Liberal, pentru că pentru asta suntem aici. Nu cred că este un capăt de țară, că este Crin Antonescu sau nu este Crin Antonescu. Nu. Vreau să vă întreb altceva. Mie, vă spun sincer așa, ca jurnalist, îmi place Crin Antonescu din perspectiva discursului. Are verbul la dânsul. În permanență știe ce să spună. Spunea mai devreme și domnul Dan Constantin, călcat pe coadă, răspunde exponențial. L-am văzut răspunzând. Și mă întreb dacă nu cumva această teorie a echipelor vine tocmai dintr-o conștiință sau conștiință a propriei valori. Domnul Crin Antonescu se știe foarte bun la mânuirea cuvintelor, însă probabil își cunoaște la fel de bine și defectele, minusurile, zonele unde știe că nu este stăpân și probabil nu va fi niciodată stăpân. Eu, de exemplu, nu sunt bună la aritmetică. Nu voi fi niciodată, sunt conștientă de asta. Nu cumva ăsta e substratul acestei povești cu lista, cu echipele? Ziceți cum vreți că... Avem lista cu lipsurile domnului Antonescu. Am înțeles. Moise, microfonul, că Oricum, ca orice lider bun, și Crin Antonescu trebuie, dacă dovedește că e un lider foarte bun, trebuie să-și aleagă în echipă oameni foarte buni. Și cu cât își alege mai mulți oameni de calitate în echipă, cu atât performanța echipei și atunci și responsabilitatea pe care și-o asumă Crin Antonescu are succesul pe care și-l dorește și pe care ni-l dorim cu toții.